ceea ce pare. De la Cruz și Nu-i nimeni aici. Miguel! Mama! Miguel, vino acasă! Unde ești, Miguel? Dios mio! Micuțule, ai pățit ceva? Hai, lasă-mă să te ajut! Mulțumesc! Eu... Îmi dai capul? Uite ce mare s-a făcut! Dante? Mă poți vedea? Stai! Ce se întâmplă? Dante! Dante! Cer scuze! Miguel? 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 Ești aici? Aici. Și ne poți vedea? Dar noi ne cunoaștem? Suntem familia ta, amico! Tia Rosita? Si! Papa Julio? Hola! Tia Victoria? Nu pare mort pe de-a întregul. Și Nici nu-i